Salutare, prieteni! Aici avem niște roșii plantate de o săptămână. Dacă se vede, nu s-a dezvoltat foarte bine pentru că nu am mai avut bălegar să le punem când le-am plantat. Dacă ați văzut filmarea care am făcut-o cu roșiile cele din solar, acolo unde am avut bălegar și le-am plantat în bălegar, s-au dezvoltat foarte bine ale din solar. Putem să mergem să vedem cum sunt ele dezvoltate. Și aici, dacă n-am mai avut bălegar, le vom face un îngrășământ, să le ajutăm să dezvolte și le vom face un îngrășământ bio, nu chimicale, nu altceva. Rămâneți cu noi să vedeți despre ce este vorba și să mergem în solar să vedeți pe alea cât de bine s-au dezvoltat cu bălegar. Astea sunt roșiile noastre în solar, plantate în bălegar și le-am făcut o foliară din bicarbonat cu lapte și un fertilizant din urzică. Dacă vreți să vedeți aceste foliere care le-am făcut și fertilizantul, intrați la noi pe canal și veți vedea acolo filmulețul care sunt puse, filmulețele pe YouTube, și acolo veți vedea cum am procedat la aceste roșii de s-au făcut așa cum sunt. Haideți să facem îngrășământul pentru roșiile de afară și să vedeți cum vom proceda acolo. Pentru acest îngrășământ ne trebuie un cubuleț de drojdie proaspătă de 50 de grame, ne trebuie o lingură de zahăr și ne trebuie o cană de apă în care să o dizolvăm. Apa să fie călduță și după ce o dizolvăm în apă călduță, o vom pune într-un litru de apă. O ținem cam o oră și după o dizolvăm în mai multă apă. Hai să vedeți cum facem rețeta. Aici avem apa călduță. Fărâmăm cât de cât, că dacă e fărâmată o țără mai mărunt să topește mai repede. Să dizolvă mai repede. Să nu mai rămâie. Și vom pune o lingură de mare, nu linguriță, cu vârf de zahăr. Și o amestecăm să se fărâme această drojdie, să dizolve. Dacă apa e călduță, ia uite, imediat să dizolvă. Amestecăm să topească și zahărul. Acest îngrășământ pe bază de drojdie va ajuta roșiile și castraveții după plantare să dezvolte mai bine, să prindă, să dezvolte mai bine. Să o punem în sticlă. Acum vom pune 1 litru de apă. Apa este de la fântână, este apă fără clor. Acum sticlă putem să o mai amestecăm mai bine.
să o lăsăm cam o oră în sticlă. A trecut o oră și acum vom pune 7 litri de apă în această găleată. Găleata noastră este numerotată. Și avem apă de ploaie într-un bazin. Ne vom opri drept aici la 7 litri. Ăștia sunt 7 litri. Vom pune această soluție de drojdie peste aici 7 litri de apă. Vom amesteca această soluție și vom merge să udăm roșiile în grădină. La aceste roșii, care sunt tinere și nu sunt puse de mult, nu sunt bătrâne, vom pune câte o jumătate de litru din acest amestec. La roșiile care sunt mai bătrâne, care sunt mai mari, vom pune 800 de grame. Această soluție le va face foarte bine și le va forța creșterea la aceste roșii care nu le merge foarte bine după plantare. Și e bună și la castraveți, o putem folosi și la castraveți. Nu o folosim numai la roșii. Această soluție e bună la roșii, e bună la castraveți. E bine să o folosim și în solar și în afara solarului. Și chiar dacă ni se par nouă că merg foarte bine roșiile în solar sau afară, e bine să le facem măcar o dată, de 2 ori tot anul, pentru că le face foarte bine și le forțează cumva și creșterea, le forțează, alea mari le forțează rodul, adică crește și rodul mare și se face foarte, foarte gustoase roșiile la ele. Cam asta este, dragi prieteni, cu soluția noastră pe bază de drojdie și zahăr. Dacă vă place ceea ce facem noi, lăsați-ne și nouă un like, o distribuire dacă vreați dumneavoastră, un comentariu. Lăsați-ne în comentarii dacă vreați dumneavoastră și vă ajută această soluție și vă face bine la ce o folosesc dumneavoastră. Lăsați-ne în comentarii dacă merge foarte bine cum merge la noi. Cam asta este, dragi prieteni. Vă mulțumim foarte mult că ne vizualizați. Să aveți o zi bună. Salutare!